Ce ar fi dacă trecutul nu s-a încheiat niciodată? Ce credem că s-a întâmplat ieri sau acum 1000 de ani, poate se repetă, poate coexistă cu prezentul într-un mod pe care mintea noastră nu-l poate înțelege. Arheologii descoperă artefacte care sfidează logica timpului, obiecte care nu ar fi trebuit să existe, în straturi imposibile, care par să provină din epoci diferite, simultan. Ce spunem că este istorie poate fi doar o interpretare limitată a unei realități mult mai complexe. Gândiți-vă la artefacte precum cele numite OOPT, obiecte aparținând unor tehnologii care, teoretic, nu puteau exista în epoca lor. De la unelte de metal în straturi de piatră vechi de milioane de ani, până la mecanisme complicate, ascunse în locuri unde logica istorică spune că nu ar trebui să fie. Ce se întâmplă dacă timpul nu curge cum ni s-a spus? Poate timpul nu e o linie dreaptă, ci un cerc, o undă, care se repetă. Poate ceea ce numim viitorul deja s-a întâmplat și noi doar retrăim evenimentele. Există teorii ale fizicii care sugerează că universul nu are un început și un sfârșit clar. Unele interpretări ale relativității sau ale mecanicii cuantice vorbesc despre realități paralele, linii temporale multiple și momente care coexistă. Și dacă trecutul și viitorul nu sunt separate, ci interconectate printr-un fel de rețea invizibilă, tot ce experimentăm acum ar putea fi doar o replică a unui eveniment deja întâmplat. Privind în jurul nostru, oamenii, civilizațiile, schimbările planetare, toate ar putea fi parte dintr-un ciclu uriaș pe care nu-l percepem complet. Gândiți-vă la coincidențe, deja-vu-uri, amintiri care nu par să aibă o sursă clară. Poate acestea sunt semne că timpul e elastic, că anumite momente se repetă sau se suprapun. Poate istoria ascunde adevăruri care nu pot fi descifrate fără a recunoaște că timpul nu e liniar. Civilizații antice au lăsat indicii, piramide, temple, hărți misterioase, care sugerează că oamenii de atunci aveau cunoștințe pe care astăzi le considerăm imposibile. Tehnologii aparent avansate, precise, care par să nu se potrivească cu epoca lor. Ce-ar fi dacă această cunoaștere a venit dintr-o experiență a timpului diferită, în care trecutul și viitorul se amestecă? Și noi astăzi suntem martorii ai unor descoperiri care sfidează înțelegerea, experimente cu particule subatomice, teorii despre multivers, simulări care arată că realitatea noastră ar putea fi doar un segment dintr-o structură mai mare. Totul indică posibilitatea ca timpul să fie mai degrabă un spațiu fluid decât un fir fix. Întrebarea rămâne: dacă putem percepe doar o fracțiune din acest ciclu, ce alte realități se desfășoară în paralel? Ce am fi în stare să schimbăm dacă am înțelege adevărata natură a timpului? Timpul poate fi real sau doar o iluzie, o convenție pe care mintea noastră a inventat-o pentru a da sens haosului universului. Întrebarea finală nu este doar despre trecut sau viitor, ci despre prezent. Trăim cu adevărat ceea ce credem că trăim sau suntem doar spectatori ai unui scenariu care se repetă de-a lungul eternității? Privind în jurul nostru, în artefacte, în stele, în viața de zi cu zi, fiecare moment ar putea fi un indiciu, fiecare coincidență, fiecare amintire inexplicabilă poate fi un fir al unui timp care nu e liniar, ci un cerc infinit. Și așa rămâne misterul timpului, invizibil,
imposibil de controlat, dar mereu prezent. Poate nu vom afla niciodată adevărul complet,